Visam de mic să fac avere, să o cheltui pe vicii și plăcere, mă vedeam un rege între stele, nici nu mă gândeam la mea cădere. Trăiam fără lege și regrete, număram zilele pe degete, aveam tot ce îmi doream, un serviciu și o familie de vis, însă nu știam că destinul meu era să trec prin abis, ca să urc în paradis, lângă al meu Dumnezeu. Doamne, cât mi-a fost de greu până am descoperit drumul meu, în cușcă cu propriul rival, speranță de viață nu mai aveam, mă simțeam pierdut și rătăcit, în plin văzduc trântit la pământ, de diavolul flământ, dar Dumnezeu m-a învățat să mă ridic, m-a prins de mână și m-a întărit, mi-a dat putere să lupt cu diavolii din gând. Acum alături de înger cânt și scriu poezii râzând, ca să audă toți de pe pământ minunea celui sfânt. Cum a avut grijă de sufletul meu și m-a scăpat de anturajul rău, gândirea mi-a schimbat, viața mi-a luminat, trecutul întunecat mi l-am uitat, adevărul și mila lui am îmbrățișat, acum cu adevărat sunt liber și trăiesc ca și un lider, fericit și împlinit scriu melodii și rugăciuni pentru pământ. Poate versul va răni, va întări sau va strivi, nu știu ce va fi când el va veni, poate atunci o voi muri, iar voi vă veți aminti de rimele mele grele ce te duc cu gândul la cer și stele, când crezi în Dumnezeu poți fi luceafăr între ele. Cu vise fictive și vedenii multiple, plini de adevăr și iubire, îmi așterg gândurile pe hârtie și îmi povestesc amintirile, ca oamenii să nu-mi repete greșelile, dar cu ușurință, fără credință, poliția m-a condamnat, justiția m-a internat, medicina m-a diagnosticat, o boală grea și irecuperabilă, schizofrenie pe viață, nu că mă interesează, dar toată lumea e deșteaptă. Ei bine, lasă creierul să ghidezi degetul, să le povestesc la toți cum am traversat iadul și l-am privit în ochi pe necuratul, poate n-am treabă cu rapul, dar vine rima ca furtuna, floul curge ca Niagara, cu lacrima la Maria și gândul la Mesia, fumez marihuana și trăiesc pe culmi înalte, în lumi nevăzute, prins în jocuri riscante, mă simt un fel de Constantin, frate. Cu credința în carte trimit diavolii departe, în nume sfânt prin cuvânt îi pun la pământ, salvând suflete plângând. Un lucru știu sigur, nu mă consider și nu sunt un sfânt, nu mă simt mai presus ca niciun om de pe pământ, dar am un har și un dar dobândit prin lacrimi și rugăciuni, sunt prea puțini cei ce cred în minuni și trăiesc în numele Tatălui. Pentru ei când și scriu, nici Iisus nu i-a salvat pe toți, nici eu n-am să pot, dar e destinul meu să mor în luptă încercând, nu mă interesează viața de pe pământ, eu urmăresc nemurirea și eternitatea, ghidat de dragostea lui Maria, sub protecția lui Mesia, într-o zi am să schimb lumea, nimeni și nimic nu poate opri ascensiunea, moare încercând, credeți-mă pe cuvânt, când îmi deschid gura, fuge și moartea, nu mă tem de iluminați și draci, de oameni nici nu mai vorbesc, bun sau rău ăsta sunt eu, Daniel, slujitorul lui Dumnezeu.